că e agresiv sexual, scroafă. A fost pentru o perioadă de timp cel mai viral politician din România. Vedeți-vă de treabă. Am unde n-am acces. Cum să n-am? Uite, hop! Eu știu că am voie, vezi? Da, spuneți. Treaba voastră. A strâns milioane de vizualizări, a zguduit țara și a promis că va schimba sistemul. Dar, într-o singură săptămână, totul s-a prăbușit. Ați aruncat cu vorbe. Sunt mai bun ca dumneavoastră la aruncat cu vorbe. Bravo, exact. Ce s-a întâmplat cu George Simion? Cum a reușit să piardă alegerile într-un timp record? Până și Joană ar fi invidios. Mihaela, dragostea mea, mulțumesc! Hai să descoperim împreună. Dar înainte de toate, știți și voi, apăsăm pe butonul de like, pe subscribe și eventual lăsăm și un comentariu ca algoritmul YouTube-ului să-și facă treaba, pentru că vă spun un secret. Susținătorii acestui candidat sunt atât de îndrăjiți încât dau dislike cu ochii. Nici măcar nu stau să asculte, doar dau dislike și pleacă. Și asta cam omoară un pic algoritmul, dar hai că noi suntem mai mulți și mai puternici. Acum, hai la clip! În noiembrie 2024, după cum știți, alegerile au fost anulate de Curtea Constituțională, în urma unor acuzații de ingerință străină în campania lui Călin Georgescu. Această decizie a creat un vid politic și o oportunitate pentru Georgica Simion, care în primul tur se clasase pe locul 4. Simion a profitat de această ocazie pentru a-și relansa campania, pretinzându-se ca un apărător al democrației și al suveranității naționale. După ce candidatura lui Călin Georgescu în 2025 a fost respinsă, George Simion și Ana Maria Gavrilă, lidera partidului POT, au anunțat că vor candida la alegerile prezidențiale. Decizia nefiind luată de capul lor, ci după o întâlnire cu Călin Georgescu. George Simion, cât și eu, Ana Maria Gavrilă, ne vom depune candidaturile. Această alianță a consolidat și mai tare frontul naționalist și a atras susținătorii lui Georgescu, oferindu-i lui Simion o bază electorală extinsă. Deși Călin Georgescu nu a făcut niciodată o declarație explicită de susținere, întâlnirea și mesajul comun transmis de el, Simion și Gavrilă, "mergem împreună până la capăt", au fost percepute ca o binecuvântare politică. Această asociere i-a permis lui Simion să preia o parte semnificativă din electoratul lui Georgescu, consolidându-și poziția în cursa electorală. Cum a arătat strategia care l-a propulsat pe Simion în turul al doilea? În primul tur al alegerilor prezidențiale din 2025, George Simion a obținut 40,5% din voturi, devansându-l pe Nicușor Dan, care a obținut doar 20,89%. Această performanță a fost rezultatul a mai multor strategii combinate. În primul rând vorbim despre mobilizarea electoratului naționalist și conservator. Suntem foarte mulți aici! În al doilea rând discutăm despre exploatarea nemulțumirii față de clasa politică actuală. Marcel Ciolacu, trebuie să pleci acasă! Totodată putem aduce în discuție și utilizarea eficientă a rețelelor sociale, dar și capitalizarea sprijinului diasporei. Această ascensiune rapidă a lui Simion, în primul tur al alegerilor prezidențiale din 2025, a fost rezultatul unor conjuncturi care au transformat un candidat marginal într-unul de top. Justiția în România funcționează și își face treaba. Am văzut în cazul fraților tăi. În perioada premergătoare a primului tur, George Simion a reușit să capteze atenția publicului printr-o serie de acțiuni și declarații strategice. Strategia de evitare a dezbaterilor electorale. M-a făcut să mă decid că din respect pentru democrație și pentru vocea poporului român nu pot să girez această dezbatere electorală. Un aspect notabil al campaniei lui Simion a fost absența sa de la dezbaterile electorale. Această decizie a fost percepută ca o strategie de evitare a confruntărilor directe cu ceilalți candidați. Iar asta pentru a menține un control strict asupra mesajului său electoral. Prin această abordare, Simion a reușit să-și păstreze imaginea de outsider și să evite întrebările incomode legate de programul său politic sau de alianțele sale controversate. După invalidarea candidaturii lui Călin Georgescu de către Curtea Constituțională, Simion a anunțat că nu va candida la alegerile prezidențiale. Eu nu candidez. Eu îmi țin promisiunea făcută
față de poporul român. Și afirmând că eu fac ce spune Georgescu. Această declarație a fost concepută ca o tentativă de a capitaliza pe baza susținătorilor lui Georgescu și totodată de a-și consolida poziția sa în rândul electoratului naționalist. Ulterior, în contextul în care candidatura lui Călin Georgescu a fost respinsă definitiv, Simion și-a depus propria candidatură, susținând că ar fi strâns peste 600.000 de semnături care s-au demonstrat ulterior că le avea deja pregătite, unele chiar și de la oameni morți. Mi-au cerut să trec și morții pe foaie și am zis că nu mi-asum chestia asta. Directiva a venit de la două persoane care sunt de la URM. Această schimbare de poziție a fost interpretată de către analiști ca o mișcare strategică să atragă electoratul lui Călin Georgescu. 2. Apariția comună la slujba de înviere și la secția de votare din Mogoșoaia. Un moment simbolic al campaniei a fost apariția lui Simion alături de Georgescu la slujba de înviere și ulterior la secția de votare din Mogoșoaia, unde votează în mod obișnuit Georgescu. Aceste acțiuni au fost percepute ca niște tentative de a sugera relația strânsă dintre cei doi și de a transmite un mesaj de unitate către publicul suveranist. Cu toate acestea, unii observatori au interpretat această apariție ca o banală strategie de campanie. Și a fost forma noastră de marketing, de promovare, menită din nou să atragă de partea lui Simion electoratul lui Georgescu, mai degrabă decât o manifestație de susținere reciprocă. Prin aceste acțiuni, George Simion a reușit să-și consolideze poziția de lider în cursa electorală și să atragă un segment semnificativ din electoratul naționalist, ceea ce i-a permis până la urmă să obțină un rezultat remarcabil în primul tur al alegerilor. După un prim tur în care Simion a obținut 40,5% din voturi, campania sa a suferit o serie de eșecuri care au contribuit la pierderea alegerilor în turul al doilea. Și vă spun de pe acum, dinainte să fie votat. Participarea lui Simion la dezbaterea Euronews a fost apreciată de foarte mulți analiști ca fiind sub așteptări, evidențiind lipsa de pregătire și dificultăți în articularea unui program coerent. Ați aruncat cu vorbe. Sunt mai bun ca dumneavoastră la aruncat cu vorbe. Bravo, exact. Ulterior, Simion a refuzat să mai participe la alte dezbateri, motivând că nu îi se oferă întrebările în avans și posturile care organizează dezbaterile nu sunt prietenoase. Domnule George Simion, aș vrea să vă întreb și pe dumneavoastră. Voi face acest lucru la fiecare întrebare. Îl vom întreba și pe domnul George Simion. Apropo, puteți să aveți și drept la replică la ce spune domnul Simion, o să vedeți. Domnule George Simion, întrebarea noastră este: de ce lipsiți în această seară la această dezbatere? Ceea ce a fost perceput ca o evitare a confruntărilor directe și o lipsă de transparență. Simion, prin planul său electoral, a promis construirea de locuințe la prețuri de 35.000 de euro. Promisiune care s-a dovedit a fi un simplu plan de marketing. Că nu le-a promis nimeni că le va da casă, de fapt. Că a fost strategia lor să obțină electorat. dar când ne dai casă? Sunt oameni care n-au înțeles despre ce este vorba și nici nu le-am făcut vreo propunere că le dau casă. Era vorba despre locuințe la prețuri accesibile, despre locuințe sociale. Dacă nu aveam în acești ani formele acestea de promovare prin care să spargem blocada informațională, nu mai eram unde suntem astăzi, la 42% voturi. Cu toate acestea, s-a descoperit că firma condusă de premierul propus de AUR, Lulea, vinde în prezent locuințe similare la prețul de 200.000 de euro bucata, ceea ce a ridicat suspiciuni privind sinceritatea și fezabilitatea promisiunilor sale electorale. În perioada dintre cele două tururi de scrutin, Simion a efectuat mai multe vizite în străinătate în țări precum Franța, Germania, Ungaria și Italia, aceste deplasări fiind criticate pentru costurile lor de deplasare ridicate și pentru lipsa de transparență privind sursele financiare, fiind comparate, ce se vezi, cu practicile fostului președinte Klaus Iohannis, pe care Simion îl criticase pentru cheltuielile cu deplasările externe. În cadrul unei tabere de vară organizate de AUR, o participantă minoră a fost agresată. 17 ani, virgină, care a venit la școala de AUR. Ea a crezut că acolo va învăța să ajungă la facultate, Iar reacția lui Simion a fost de a apăra agresorii și de a minimaliza incidentul. Sunteți atacat, acel incident de la tabăra de vară AUR,
Această atitudine a fost și este condamnată public și a afectat imaginea partidului, în special în rândul electoratului feminin și al tinerilor. Simion a afirmat că nicio emisiune nu este corectă dacă nu îi se oferă întrebările în avans sau dacă nu înregistrează emisiunea înainte de a o da pe post. Mă chemați la Digi24 să mă umiliți, să vă fac și rating în plus, spunând că este jurnalist necristian ce face, că ar trebui să vă fie rușine. Dumneavoastră aveți o impresie foarte proastă despre noi plearea societății. Dumneavoastră ne credeți atât de imbecili încât venim la un linșaj imediat în direct? Chiar așa de proști ne credeți? Ceea ce a fost perceput ca o tentativă de control asupra presei și o lipsă de deschidere către un dialog democratic. Într-o declarație publică, Simion l-a numit pe contracandidatul său, Nicușor Dan, ca fiind autist. Știți că la televiziune avem nevoie de un candidat pe care îl susțineți, e autist. Nu are nimeni un candidat. O remarcă considerată jignitoare și discriminatoare față de persoanele cu tulburări din spectrul autist. Ce președinte care își respectă cetățenii vorbește așa? Această declarație a fost larg criticată și a determinat o parte din electoratul AUR să se depărteze de acest partid. Nu mai amintim de faptul că a spus că va concedea 500.000 de funcționari publici. Și unde sunt cei 500.000 de paraziți? Cei 500.000 de paraziți sunt pe niște locuri bine plătite. Nu. Că a spus că va tăia ajutoarele sociale dacă ai 2 mâini și 2 picioare și poți munci. Cu George Simion la conducere, ajutoarele sociale pentru toți cei care pot munci, au 2 mâini, 2 picioare și pot munci, se taie. Sau că nu știe ce se va face cu cei care nu îl votează, individual, nu în grup. Comportamentul lui Simion față de femei, comentariile sexiste și o atitudine condescendentă în interacțiunile publice au fost intens criticate. Te agresezi sexual, scroafo. Te agresezi sexual. Aceste acțiuni au contribuit la pierderea sprijinului din partea unei părți și mai mari a electoratului feminin. Într-o emisiune difuzată în Franța, comportamentul și declarațiile lui Simion au fost percepute ca agresive și naționaliste. Am călătorit de multe ori în Paris. O încetare a focului, ce n'est pas que niște judecători nu pot decide procesul electoral. Très grav. Noi nu suntem... Iar culmea, Franța este cel mai naționalist stat din Europa, târnind îngrijorări în rândul partenerilor europeni și afectând imaginea internațională a candidatului. Inițial, premierul Ungariei Viktor Orban și-a exprimat sprijinul față de Simion, însă ulterior, în urma reacțiilor negative din partea comunității maghiare din România și a opoziției din Ungaria, și-a retras susținerea și a anunțat sprijinul față de Nicușor Dan. Totodată, guvernul Ungariei consideră poziția Uniunii Democrate Maghiare din România ca fiind una determinantă. Această schimbare a fost percepută ca o pierdere masivă de sprijin internațional pentru Simion. Președintele Poloniei, una dintre țările pe care Simion o remarca ca fiind grozavă, a transmis un mesaj de susținere pentru Nicușor Dan, vorbind în limba română. Dragi prieteni români, duminica aceasta românii și polonezii își vor alege președinții. În ambele noastre țări, miza este la fel de mare. Doi primari ai frumoaselor noastre capitale, București și Varșovia, Nicușor Dan și Rafał Trzaskowski, vor lupta cu aceleași pericole, cu vecinătatea agresivă, cu influența agenturilor străine. Gest care a fost interpretat ca un semnal puternic din partea unui aliat strategic al României și care a consolidat totodată poziția pro-europeană a contracandidatului lui Simion. În ciuda avansului semnificativ obținut de George Simion în primul tur al alegerilor prezidențiale din 2025, o serie de controverse și decizii strategice discutabile au contribuit la erodarea imaginii sale publice. Ca să le rezumăm, printre acestea se numără evitarea dezbaterilor publice, declarații jignitoare la adresa contracandidatului său Nicușor Dan și comportamentul său față de presă și femei. Aceste acțiuni au fost percepute de presă ca fiind deliberate, alimentând o teorie a conspirației conform căreia Simion ar fi dorit să piardă.
Vă întrebați poate de ce? Ei bine, vă spun eu, pentru a evita responsabilitatea guvernării într-un context economic dificil. Primarule, tu trebuie să le dai la oamenii ăștia? Nu! Îmi arăți acum unde ai teren ca să construiești. Haide! Acum! Haide! Astfel se sugerează că echipa sa de campanie ar fi orchestrat aceste mișcări pentru a sabota intenționat șansele sale electorale. Această posibilă teorie de autosabotaj a fost evidențiată de comportamentul lui Simion în perioada dintre cele două tururi de scrutin. După obținerea 40,5% din voturi, el a refuzat să mai participe la dezbatere, deși spusese că este pregătit să înceapă toate dezbaterile contra candidatului Nicu Șordan. Eu sunt pregătit să încep dezbaterile electorale cu competitorul meu, Nicu Șordan. A făcut declarații controversate și a adoptat o atitudine arogantă, afirmând: nu eu am de recuperat 20%. Între timp, Nicu Șordan a reușit să mobilizeze electoratul indecis și să atragă sprijinul internațional. Nu va fi ușor, dar va fi nicușor. Inclusiv din partea președintelui Poloniei. Aceste evenimente au contribuit semnificativ în opțiunile de vot, permițându-i lui Dan să reducă diferența semnificativ, fapt care îl face să câștige în turul al doilea. Am ajuns așadar la sfârșitul acestei povești despre iluzia ascensiunii fulger și despre cât de fragilă poate fi fama construită pe invidia celor mulți și pe retorica dură. George Simion a arătat că atunci când profețiile mărețe nu sunt însoțite de planuri credibile, când transparența devine o negociere și când imaginea publică se construiește mai mult din insulte decât din proiect, reverberația inițială, oricât de puternică, se întoarce cu forță împotriva celui care a creat-o. Învățătura de tras aici este că, în politică, și nu numai, credibilitatea nu este o monedă de schimb. Cine o pierde în goana după voturi, se vede rapid asaltat de propriile contradicții și de vidul programelor nerealizabile. Într-un final, marea lecție este că entuziasmul bine gestionat, construit pe coerență și respect, generează mai multă rezistență în timp decât orice viralitate de moment. Dar pentru că am ajuns la finalul acestui episod în care v-am prezentat cum pierde sau cum a pierdut în momentul în care vedeți acest clip Simion alegerile electorale, dacă v-a plăcut, v-aș ruga să-i dați un mare like, să vă abonați la canal și să lăsați și un comentariu pentru că ajută algoritmul foarte, foarte mult. Chiar acum puteți vedea membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc, iar dacă vreți să faceți și voi parte dintre aceștia, o puteți face din secțiunea Alături-te sau de pe linkul din descriere. Voi ați evitat să fiți dezinformați pentru că ați urmărit stația desorientării, iar până data viitoare, stay safe!